Bună! Astăzi vă voi arăta bebelușul meu care o cheamă Ella. Deci, acesta este căruciorul. Așa. Acesta este căruciorul. Are o gentuță și diferite care trebuie. Iau în partea asta. Deci, să începem să începem cu căruciorul. Deci, el merge pe 4 roți, cum vă știți. Încerc undeva. Aceasta se ridică. Iac. Deci, și vedeți. Deci, bine, să încerc. Uitați-vă, dacă dăm, dacă dăm, punem aici, așa, și punem aici. Ia să încercăm ne avans. Dacă ținem mai, ce ne putem asta, să dăm jos și deci așa mi s-a primit. Dacă punem, uitați-vă. Eu să punem aici și acolo și o ridicăm. Deci un pic cam ridicată, nu o să ridic mai dacă. Eu acolo să încerc undeva să o pun. Să vă arăt. Bine. Deci, cum am zis, încă o dată apăsăm. Câteodată apăsăm pe aici, ținem acolo și apăsăm pe aici și dăm asta sus. Numai că acum eu țin o mână camera și de atâta nu pot să vă arăt cum asta. V-am arătat, vedeți? S-a dat ceas. Și aici este o gentuță. Deci, acum să trecem la gentuță. Gentuța este roșie cu diferite nuanțe de roșie. El se deschide. Deci, am deschis-o și iac. Aici este, este o sticluță de unde e apă. Acum este un pic apă, dar nu prea cred. Să vedeți, poate să vedeți, eu pot. E ok până aici. Bine, dacă nu vedeți, e aici. Iac. Și mai mult nu este aici nimic. Iac. Lăsăm. Și acum să trecem la singură. Deci, are un cum se spune, cu ce se îmbălească. Iac. Și jucăriile preferate sunt acest pinguin, acest pinguin și acest leuț. Iac. E de drăguț. Și iac. Dacă scoate asta, este cursuleț. Iac și singur. Când o ridicăm, se deschid ochii. Bună! I-am făcut așa. I-am prins prețul. Dacă când o culcăm, ea deodată închide ochii. Ia cum se întâmplă. Așa rochie frumoasă e. Se mișcă. Ce frumos e care purtă, dacă vedeți. Ne dădeam. Cam atât. Aici e pe de asta, cum vă știți. Așa, da, și are un
pampersuș. Încă vedeți, pamper. Să o dăm într-o parte. Ia, și aici este o venuță, ți dă venuță, una de asta și una de asta ca să fie mai moale. Încă de asta. Iac. Și aici este pe unde o culc și o schimb pampersul. Și este o haină de ei. Iac haină. Și mai este încă o rochetică făcută de mine. Și mai eu am încă un fular. E prea lung. Așa. Și asta îmbrăcăminte dacă e fric. O căciulă cu floricele. Acestea sunt niște călăței. Acestea sunt niște călăței. Și încă o pereche de pampers. Și niște șervețire. Acum s-a dat de jos. Deci să punem pampersul. Deci, nu o să pun tot acum la loc. Și iac. Deci, atunci să punem măcar bebelușul să fie confortabil. Так, o să încerc așa să cumeva, să vedeți. Eu ca așa. Și e jucările ei preferate. E fel de să face să doarmă. Mai ales după și fără sos. Și fără sos. Deci aceasta a fost tot cum v-am arătat. Deci v-am arătat căruciorul și singură meu bebeluș. Pe dâns se cheamă Ela. Deci bine, asta a fost tot. Acum pa, pa!